să mai vin acolo. O sta posibil mult chat. Da, gata. Hă? Pusi mai tare. Hai mă, mergi. Vreau să am o capetă foarte veche. Da, noi suntem un joc foarte ridicol. Da. Stăm așa. Ce face cu cuțita asta întrebare? Cum ce facem? Mama mea. Ce pula mea. Dom'le, tu. Bă! Deci că nu știu ce se întâmplă, măcar ce ciocolată. Stai așa. Fraților. Nu știu ce se întâmplă. Și trebuie să stăm cu minții. Ce să-mi spui că e? Toată lumea supraviețuit aici. Din păcate noi, cred că o să murim la ce joc. Cine? Față nu știu ce, doamne, dar jucăm un joc foarte holă pe Roblox. Sau foarte putapui. Ce nu mai reușești? Nu joc un joc. Jucăm un joc foarte chipi. Trebuie să stăm aici. Și nu știu ce, doamne, dă-mă. Să văd cineva tăiat, nu știu pe unde apare. Deci dacă nu pe ăsta, mai e o persoană. Bă, a trecut ăla pe acolo, ești nebun. Deci dacă auziți I know honey, adică te văd. Sau I see you. Dacă auziți asta, trebuie să vă ascundeți. Dacă... Bă, frate, încă s-a debătut la ea. Mamă, indicion. Mama mea, te rog, de aici te rog să nu fie. Inventorii. Deja, să face pe parcursul mungi și... Bă, ești nebune Chio! Deci dacă ne găsești cheia asta să nu moale. You are survival. Cum să dăm pe televizor? Nu știu. Deci dacă o vedem... Cred că nu știu băieți. Hai măi. Față-l. Mama mea. Hai mă. Eu vă... Deschide-te, frate! Mama mea. Băi, știi cum e? Bag aici. Stăm jos. De ce l-ai blocat? Nu. Dacă vrei să dăm live acum, top. Stai.
Maybe here. Mama mea, ești nebun! Fugi, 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 fugi! Pe aici, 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 pe aici. V-am zis, fraților. Vom face în jur de 4 minute. Păi tu n-ai baterii la ăsta, mă? Da, gata, dăm live. Ha? Nu merg bateriile? Gata. Stai că stai tu. Stai, frate, că avem o problemă aici cu cineva. Nu mai dat. Da. Dacă jucai jocul ăsta, se numește Survival Sakura. Închis acum. Nu, gata. Se numește Survival Sakura. Dacă veți putea să jucăm Ashok. Bine, căutăm Sakura Horror. Mamă, deci ăsta e ce mai chepi joc! Bă, dacă jucați jocul ăsta, vă moară instant. Kirou. Sakura Horror. Nu. Sakura Horror. Bine. Mamă, ăsta e ce mai... Vom face aceea pe rând. Vântul va avea intensificări, în special în zona montană, unde rafale... Hai să o luăm ușor. Acid, pac, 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 pac și să dăm o lecție. Bine, jocul ăsta mă cam Restul prin sperie. Iar la Stâna de Vale 10 grade Celsius. Așadar, ziua de mâine Hai să jucăm aduce Granny. lume frumoasă. E mai Nu, cald ăsta e ca cel mai azi. ridicol. Vântul are ceva intensificări, iar în noaptea Ăsta e de mâine horror? spre poimine Bă, plouă pe da, horror. jumătatea sud-vestică. Bine, hai să jucăm pe ăsta. 17 grade mâine. Miercuri temperaturile continuă să crească, atmosfera e așa mai schimbătoare. Da petește, tată! Ba, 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 ba. Ăsta a venit stan. Gata. E stan! Da petește, tată, da petește, da petește-le! One. Tommy Field! Haide, tată. Detaliată în majoritatea A murit. orașelor din A spăvățuit, pardon. Cine greșește, plătește mai mult. Șoferii care rămân fără permis, Tăneschiu. poliție cea mai scumpă. Jason. Reparațiile în regie proprie se vor face doar în limita a 400 de euro. Mama, fugi. Sacul de vineri din Moscova, Tibilibiba. măsuri speciale de securitate, Încercăm cele mai jocuri horror și dacă nu reușim, pedeapsa cu moartea. vă promit că jucam Brookhaven și o să mai postez episoade cu update-uri. Informații, observatorul de astăzi a ajuns Mama mea sau de zgomot. apoi observatorul de noapte cu Deci chiar nu văd absolut nimic, e foarte întuneric din păcate. Mama. O ia pe... Mamă, ce mamă. Gata. M-am respawnat. Adevărat round. Eu sunt. Da, eu sunt pe. Hai pe aici. Băi, ăsta cum vine, frate? Că nu înțeleg. Ăsta e și că în atingere imediat, fraților. Pa, pa. Ce mai